Vă salut! Continuăm prelucrarea verbului nehmen asociat cu verbul möchten. La prezent se conjugă în felul următor. Ich möchte nehmen înseamnă eu doresc să iau. Du möchtest nehmen, tu dorești să iei. Er möchte nehmen, el dorește să ia. Sie möchte nehmen, ea dorește să ia. Es möchte nehmen, el neutru dorește să ia. Wir möchten nehmen, noi dorim să luăm. Ihr möchtet nehmen, voi doriți să luați. Sie möchten nehmen, dumneavoastră doriți să luați. În propoziții, verbul möchten se folosește pe locul 2. De exemplu, și pe ultimul loc folosim infinitivul nehmen. Exemple, în afirmații. Eu doresc să iau un pahar cu apă. Ich möchte ein Glas Wasser nehmen. Tu dorești să iei florile din vază. Du möchtest die Blumen aus der Vase nehmen. El dorește să ia cartea din geantă. Er möchte das Buch aus der Tasche nehmen. Ea dorește să ia mâncarea de pe aragaz. Sie möchte das Essen vom Herd nehmen. El dorește să ia jucăria din etajeră. Es möchte das Spielzeug aus dem Regal nehmen. Noi dorim să luăm un suc de fructe. Wir möchten einen Fruchtsaft nehmen. Voi doriți să luați o porție de spaghetti. Ihr möchtet eine Portion Spaghetti nehmen. Dumneavoastră doriți să luați concediu. Sie möchten den Urlaub nehmen. În negații. Eu nu doresc să iau un pahar cu apă. Ich möchte kein Glas Wasser nehmen. Tu nu dorești să iei florile din vază. Du möchtest nicht die Blumen aus der Vase nehmen. El nu dorește să ia cartea din geantă. Er möchte nicht das Buch aus der Tasche nehmen. Ea nu dorește să ia mâncarea de pe aragaz. Sie möchte das Essen vom Herd nicht nehmen. El nu dorește să ia jucăria din etajeră. Es möchte nicht das Spielzeug aus dem Regal nehmen. Noi nu dorim să luăm un suc de fructe. Wir möchten keinen Fruchtsaft nehmen. Voi nu doriți o porție de spaghetti. Ihr möchtet keine Portion Spaghetti nehmen. Dumneavoastră nu doriți să luați concediu. Sie möchten nicht den Urlaub nehmen. Dacă punem întrebări, vom începe cu forma verbului möchte. De exemplu, doresc eu să iau un pahar cu apă? Möchte ich ein Glas Wasser nehmen? Dorești tu să iei florile din vază? Möchtest du die Blumen aus der Vase nehmen? Dorește el să ia cartea din geantă? Möchte er das Buch aus der Tasche nehmen? Dorește ea să ia mâncarea de pe aragaz? Möchte sie das Essen vom Herd nehmen? Dorește el să ia jucăria din etajeră? Möchte es das Spielzeug aus dem Regal nehmen? Dorim noi să luăm un suc de fructe? Möchten wir einen Fruchtsaft nehmen? Doriți voi să luați o porție de spaghetti? Möchtet ihr eine Portion Spaghetti nehmen? Doriți dumneavoastră să luați concediu? Möchten Sie den Urlaub nehmen? Aceasta a fost asocierea verbului nehmen cu verbul modal möchten. Până data viitoare, vă doresc toate cele bune și numai bine. La revedere!